Am legat totul ca într-o poveste. Am zis, lucrăm niște flori, femeile care au venit la noi le vor lua acasă și se vor putea bucura de ele în familia de Paște. Tocmai de aceea tematica pe care am folosit-o noi a fost în ideea aceasta, în ideea de a aduce primăvara. A fost o adevărată terapie, inclusiv pentru noi care am făcut parte din organizare și am făcut tot proiectul ăsta și tot planul ăsta împreună. Reacțiile și feedback-urile au fost peste așteptările noastre și ne-am dat seama câtă putere avem și să transmitem și să facem și să aducem bucurie și să vă deschidem sufletul și mintea. Intenția workshop-ului a fost foarte clară și foarte precisă. Am vrut să vă întoarceți, să vă reîntoarceți în sufletele voastre, să vă dați seama ce calități aveți, ce femei minunate sunteți. Ne-am folosit de flori și de creații florale tocmai ca să puteți vedea cu ochii voștri de ce sunteți capabile și cât de frumos puteți să lucrați. A fost minunat să fim două echipe care ne ocupăm de același lucru și care avem, de fapt, viziuni diferite, oarecum diferite, și să realizăm așa un atelier de relaxare de care s-au bucurat fetele care au venit astăzi aici, doamnele, de fapt, care au venit astăzi aici, pentru că am avut parte de niște doamne minunate. Suntem super bucuroase, super încântate, abia așteptăm să facem pe următorul și deja a stabilit ceva, octombrie, am auzit, vedem. Vă lăsăm să experimentați de fiecare dată când vom hotărî să facem un astfel de eveniment, să experimentați și să simțiți pe propria piele cum este să vă regăsiți, să vă identificați cu noua voastră valoare și cu ajutorul florilor să vă puteți bucura de un timp numai pentru voi, că asta este marea problemă. Uităm să ne oprim din drumul nostru, care este super accelerat, și să ne zicem, ok, pentru mine ce am făcut astăzi? Asta am vrut să facem și eu și Iulia, să vă dăm șansa de a vă opri din drumul vostru și să vă puteți bucura de feminitatea voastră, de voi și până la urmă de o masă în familie care a fost extraordinară. Vă îmbrățișez și vă aștept cu mare drag data viitoare.